Să nu te neci. Ai păpat ce în gură? Ai păpat tot? Ai păpat tot? Tot? Mă sperie un pic, că nu știu. Stai să văd dacă e pe aici, uite, uite, uite. Uite o bucățică. Hai, bagă, bagă. A fost bun? Hai, mi pap. Păpăm clătită? Hai. Bă, da, bună e, mă. Ce bun. Vai. Hai. Ce bun e, mama. Așa e că e bun? Hai. Hai. Gata? Hai, uite ce ai în gură. Papă, ce ai în gură? Filip? Filip? E bun? E bun? Ce ai pe la botul tău? Adi, îl filmez mai pe... Gata, gata, gata. Gata. Filip, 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 hei, ce faci? Fă-l să râdă. Filip, hei, Filip, uite-te la el. Filip, ce babă? Filip, Filip, nu se uită. Filip, hei, Filip, hei, aici, ce babă copil, mă, ce babă, mănânci, da? Ce babă?